bine v-am găsit la un nou episod din Farming Simulator. Suntem de acolo de unde am rămas și mergem să recoltăm aici. Data trecută am optat din greșeală butonul de ieșit afară și am stricat videoclipul, dar nu nimic. L-am băgat așa. Morca asta cred că se încarcă și așa că vom lua alta. Sau vom veni cu celălaltă combină. Să încărcăm amândouă, mă. Tot cu combină. Se vadă și morca asta. Așa că... Asta, combinele au o rezervare mai mare la capacitate decât tractoarele. Am lăsat să mă face cu... Oricum de astea. Mai avem aici lângă noi și așa, acea stolă, să-i spunem așa, de grune. Am ridicat mașina. Măricel. Destul de măricel pentru mine. Mai avem un măricel. Dar e departe de ferma noastră. Așa. Vom combina și o parcăm. Frumos aici. Așteptăm puțin. Să ne parcăm. De fapt puteam să o golesc pe aceea, dar îmi era lene să mă duc până acolo. Așa, frumos, asta. Și avem încărcată pe amândouă, le ducem tractorul. Frumos. Data viitoare vom face altceva din porumb. Poate ne rămân pe acolo, poate să ne băgat și vedeam lac. Unde vom duce acum? Ar trebui să mă plimb prin ferme, să văd dacă mai sunt pe undeva terenuri. Îmi place mie, de asta îmi place mie să conduc. Și mai ales cu spatele. Deci e foarte greu. Ce s-a întâmplat? Așa. Să ne parcăm și noi până stângă aici. Da, și până data viitoare v-am salutat. Și o să mai fac câteva trimite. O să mai băgăm, mai vedem noi și până data viitoare v-am salutat. Pa!